Salutare toată lumea, numele meu este Adrian. Astăzi vreau să vă arăt cum să schimbați o baterie la un Hual Magic Clip. Este destul de simplu, apăsăm pe butonul ăsta argintiu pe care și scrie emblema, da? Avem aici un șurub, o șurubeniță stea este necesară, eu am ales un PH1, dacă se observă, chiar o să văd aici la cameră, un PH1, nu știu dacă se poate focaliza. Dar este destul de simplu, sunt 3 șuruburi pe care trebuie să le desfacem. Ăsta este unul, fix sub capacul argintiu, iar mai sunt 2 la bază. Cele de la bază sunt puțin mai mari decât cel de sus, ca să nu facem vreo confuzie între ele. Bun. După ce am scos șuruburile, putem să apăsăm cu unghia una dintre părți. Acum nu știu dacă o să-mi iese, dacă nu o să mai încercăm. Dacă nu, de la bază, foarte, foarte ușor, punem presiune până când capacul se va deschide. Bateria este aici, asta este bateria. Aici este mufa de conectare. Ușor, doar ridicăm de ea și se desface. Foarte, foarte simplu. De obicei, de la bază putem să o ridicăm. Eu o să folosesc șurubenița. Poftiți. Deci asta este bateria originală cu care a venit mașina de tuns. Stați puțin să focalizez, să vă arăt și dumneavoastră. Deci asta este efectiv bateria cu care a venit. Iar eu o voi schimba cu acesta. Are cam același amperaj, dacă nu mă înșel. Ia să vedem noi. Deci 3.6 V, 2200. Bun, s-ar putea că eu să am una puțin mai mare, dar este funcțională. Ca să o atașăm la loc este chiar foarte simplu. O să o punem exact la fel cum am scos-o. Firele vor fi sus, bineînțeles. Bun. Bun. Am conectat-o, dacă funcționează. Wow, ce putere pot să aibă. Deci, funcționează. Iar acum repetăm procesul de a pune la loc. Prima oară carcasa exterioară. Începem de jos în sus acum. Să fim siguri că toată intră. Aveți mare grijă, sus sunt 2 dinți pe care trebuie să-i atașați în orificiu. Verificăm dacă totul e bun. Da. Punem la loc șuruburile de la bază. Le strângem. Ne asigurăm că sunt bine strânse. Bun. Punem ultimul șurub în cap, cel care este ascuns sub căpăcelul argintiu. Și atașăm din nou căpăcelul. Cam asta a fost. Vă mulțumesc. Dați un subscribe, un like dacă v-a plăcut și dacă se poate un share. O zi bună!